Bună ziua, dragii mei, sunt eu, Ioana. Astăzi vom vorbi despre cele 7 chakre. Corpul uman este alcătuit din corpul fizic și corpul eteric, subtil. Termenul chakra își are originea sanscrită și se traduce prin cerc sau roată. Omul comunică cu mediul înconjurător prin chakre. Chakrele au rolul de a mijloci comunicarea între om și mediul exterior. Chakrele poartă denumirea de centri energetici ai corpului uman, sunt 7 la număr și sunt dispuse de-a lungul coloanei vertebrale. Vă voi explica fiecare chakra în parte, ca mai apoi, cu fiecare videoclip care va veni, să înțelegem ce anume trebuie să facem și cum pentru a purifica fiecare chakra în parte. În felul acesta vom învăța să și medităm. Chakra coroanei este chakra conștiinței pure. Îi se spune lotusul cu 1000 de petale și este localizat în creștetul capului. Culoarea sa este violet sau auriu și este asociată înțelepciunii sau decesului corpului fizic. Ea este responsabilă de eliberarea karmei, starea de meditație, și este legătura cu sursa universală de energie. Prin ea, odată cu meditația, ne unim cu divinul cunoașterii, binele universal, ne conectăm cu exteriorul trupului. Atunci când chakra nu este echilibrată, există stările de frică, anxietate, incapacitate de vizualizare, depresie, lipsă de credință, confuzie, dureri de cap. Ajna chakra sau al treilea ochi este legată fizic de glanda pineală. Ea controlează somnul și trezirea. Ajna se găsește în centrul frunții. Prin ajna se cunosc cele 3 stări de somn, veche și vigilență. Ajna chakra controlează ochii, nasul, urechile și sinusurile. Este simbolizată prin lotusul cu 2 petale, iar culorile ei sunt indigo sau albastru închis. Ajna chakra controlează gândirea, cunoașterea spirituală. Chakra este considerată centrul forței psihice, iar dezechilibrul acesteia produce lipsă de concentrare, dureri de cap, coșmaruri și halucinații. Chakra gâtului sau cea de-a 5-a chakră se află la baza gâtului, controlează vorbirea, vibrația și comunicarea. Nivelul emoțional controlează independența mentală, gândirea fluentă, iar spiritul și sentimentul de securitate. Simbolul este lotusul cu 16 petale, iar culoarea ei este albastru sau turcoaz. Dezechilibrul ei produce vorbărie fără rost, frica de a fi judecat sau respins, incapacitatea de adaptare și de a spune nu și lipsa de comunicare. Chakra inimii este cea de-a 4-a chakră și se află în zona pieptului. Controlează istețimea, sistemul respirator, sistemul circulator, umerii, brațele, mâinile și pielea. Chakra controlează sistemul timpului, iubirea și respectul de sine, iertarea, compasiunea, speranța. Este simbolizată de lotusul cu 12 petale și are culorile verde sau roz. Dezechilibrul ei provoacă lipsa iubirii, distorsiuni, boli de inimă și ale sistemului imunitar. Chakra plexului solar este de-a 3-a chakră. Este asociată metabolismului și sistemului digestiv, responsabilă de vitalizarea sistemului nervos simpatic, echilibrarea energiei vitale, coordonarea sentimentelor, autocontrolul. Guvernează expansivitatea și creșterea spirituală. Este simbolizată de lotusul cu 10 petale și are culoarea galbenă.
Chakra sacrală este cea de-a doua chakră. Este situată la baza coloanei vertebrale și asociată organelor sexuale feminine și masculine. Controlează sănătatea intimă, gestația, nutriția, relațiile interpersonale, sexualitatea. Are ca simbol lotusul cu 6 petale și are culoare portocalie. Chakra rădăcinii este prima chakră și este situată între anus și organul sexual. Este asociată cu instinctul de supraviețuire, securitatea forței de vitalitate. Este responsabilă pentru reflexul luptă sau fugi, când este amenințată supraviețuirea. Aici este imprimat codul genetic și kundalini și acceptarea ființei. Este reprezentată ca lotusul cu 4 petali și are culoare roșie. Aceasta a fost prezentarea chakrelor. În alte videoclipuri vom învăța cum se echilibră fiecare chakra, pentru că a trăi în armonie cu noi înșini înseamnă a ne respecta pe noi înșini. De asemenea, trebuie spus că încă din medicina veche, chakrele au fost interpretate și studiate. Cu ajutorul culorii chakrelor se poate face o terapie cu cristale, prin culoarea și puterea cristalelor. De multe ori, terapia prin cristale, terapia prin îngeri, terapia prin meditație au fost mult mai bune decât terapia normală făcută de medici. Și vom învăța și acest lucru la cursul pe care l-am pregătit de terapie cu îngeri. Dacă v-a plăcut acest mini videoclip, dacă aveți nevoie de ghidare spirituală, dacă aveți nevoie de un profesor medium, mă găsiți la adresa de e-mail oanadancea2001@yahoo.com sau pe pagina de Facebook Lumina Ioanei. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă aștept la următoarele videoclipuri despre meditație, echilibrarea chakre, terapie cu îngeri